Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar situația în care tu te afli și care este viitorul, încotro se îndreaptă. Fie că este vorba despre dragoste, fie că este vorba despre viața ta la modul general vorbind. Hai să vedem. Bun, se pare că ești puțin trist aici în legătură cu un proiect, în legătură cu o speranță pe care tu ți-ai făcut-o. Te simți aici stresat în legătură cu această situație, în legătură cu un proiect, poate chiar este vorba despre starea ta de bine. Este ca și cum îți este teamă că cineva îți va lua strălucirea sau poate chiar un stres pe care îl ai în legătură cu această relație, în legătură cu oficializarea acestei situații. Unii văd că sunteți puțin stresați în legătură cu reputația voastră sau, așa cum am spus, în legătură cu această dorință uriașă pe care o ai. În momentul de față, văd aici faptul că ești foarte concentrat pe tot ce ține de spirit, tot ce ține de viața ta. Văd aici clar faptul că în momentul de față ai o durere, ai o tristețe. Simți așa ca o pierdere, dar văd că ai o speranță foarte mare pe tot ce ține de spiritualitate. Văd o durere, un sacrificiu, ceva aici ce nu îți convine. Da? Este o perioadă dificilă, văd aici, prin care treci, o perioadă în care ești mai trist. Poate să fie și o dificultate pe care tu o simți aici, din punct de vedere material. Poate să fie vorba chiar și de relațiile tale cu ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem ce se întâmplă în următorul moment în care tu vizionezi acest videoclip. Foarte interesant. Un bărbat te poate ajuta foarte, foarte mult în această situație, dar văd foarte clar aici și faptul că urmează ca cineva să acționeze dintr-un anumit punct de vedere, sau urmează să faci ceva în acest sens. De asemenea, văd o decizie importantă pe care cineva o va lua. Da? Poate să fie un moment în care, nu știu, ori tu vei avea o energie mai masculină sau va fi nevoie să te descurci de unul singur, de una singură, dar văd aici și un oarecare stres. Da? Poate chiar urmează să faci ceva în legătură cu această tristețe, în legătură cu această situație. Hai să vedem despre ce este vorba. Uite, poate să fie vorba despre un cadou pe care îl primești sau despre o activitate surpriză, da? Poate chiar ai un rezultat surpriză în legătură cu această activitate pe care tu vrei să o faci. O surpriză văd aici, de asemenea, din partea unui bărbat. Da? Este o surpriză legată de un drum pe care îl veți face împreună sau chiar o surpriză legată de niște vești care vin din partea acestui bărbat. Așa cum am spus, deci cineva acționează, cineva face o surpriză. Văd multă pasiune între voi în momentul de față, dar este și acel moment clar în care apare o oarecare supărare. Da? Pentru alții m-aș gândi la faptul că dacă ești într-o relație, aici urmează o întâlnire pasională, o întâlnire frumoasă, în care veți avea tot felul de discuții interesante. Dar dacă ești o persoană singură, vezi că poate să apară cineva în viața ta. Mai văd aici că dacă ai întrebat de muncă, tu aici vei avea parte de o bucurie, de un proiect.
ceva care se materializează, ceva frumos pentru tine. Și uite, văd un drum deschis, văd faptul că poate să fie vorba despre un cadou care costă mult. Dacă ești într-o relație, văd aici că sunt niște probleme și în viitorul apropiat se vor rezolva în urma unui drum și în urma unor discuții pe care le veți avea. Sunt discuții surprize, da? Este ceva aici ce durează de ceva timp. Să vedem următoarea carte, foarte interesant. Aici este foarte clar faptul că se va rupe, se va închide o situație. Văd aici o decizie foarte fermă. Pentru unii poate să fie vorba pe sănătate, știu eu, de o intervenție chirurgicală. Văd și un pericol, da? Un pericol care apare. Poate să fie, știu eu, pentru alții dacă așteptați niște bani sau dacă așteptați să finalizați un proiect, da, acesta se finalizează, văd niște roade pe care le culegeți, deci niște bani. Dacă sunt probleme la muncă, da, acestea se rezolvă, dar într-un mod mai brutal sau printr-o decizie bruscă, mai bine spus. Urmează aici un eveniment foarte rapid, da? Cu o precizie foarte mare. E ca și cum s-ar da un verdict, ca și cum s-ar face o decizie ireversibilă. Dacă aștepți un răspuns de la muncă, acesta vine, da? Acesta vine cât de curând. Hai să vedem despre ce este vorba în momentul de față. Da, uite, este un timp, da, pe care cineva l-a oferit. Fie că ai un termen pentru a finaliza un proiect, fie că se termină o perioadă dificilă, dar aici ceva se încheie. Văd că a fost o așteptare mare, da? Și uite, e ceva legat de niște acte. Văd aici de asemenea că urmează să treci într-o altă etapă în care te vei simți bine, o etapă în care te vei simți sigur pe tine. Este ceva frumos pentru inima ta. Da? Văd aici un angajament serios, un contract, o decizie. A venit timpul, uite, a venit timpul ca lucrurile să devină mult mai stabile în această relație, la locul de muncă. Dacă ai întrebat de dragoste și ești o persoană singură, aici apare cineva. Însă este nevoie să-ți rezolvi niște probleme cu partea masculină. Este nevoie să rezolvi niște probleme legate de un bărbat aici sau chiar de masculinitatea ta ca și femeie. Pentru că văd aici o bucurie și văd faptul că această relație devine mult mai stabilă, mult mai sigură, mult mai bună. Poate să apară cineva nou, așa cum am mai spus, pentru cei care, știu eu, sunteți singuri. Și din nou apare acest mesaj și anume că tu reușești să treci într-o altă etapă sau această relație. Să vedem ultima carte pentru tine. Foarte interesant. Urmează o perioadă de pace, de liniște. Văd aici un echilibru, da? La care tu vei ajunge. Este ca și cum situația aceasta se reglează, da? Fie că este vorba despre muncă, fie că este vorba despre viața ta privată. Dacă ești femeie, te vei simți împlinită, te vei simți bine. Mai văd aici, da, că tu sau această situație se va schimba, se va transforma și poate chiar cineva va reuși să facă rai din ceea ce are. Este ca și cum dorești să întorci o situație negativă în una pozitivă. Foarte clar văd acest lucru. În viitorul apropiat văd că foarte importantă va fi decizia interioară pe care tu o vei lua și ți se spune aici să te reconectezi la capacitatea ta, la inima ta, la sentimentele tale.
Da? Foarte interesant. Pentru bărbați văd aici că urmează să cunoașteți o persoană specială sau dacă sunteți deja împreună cu o persoană care este mai sensibilă, aici lucrurile vor fi ok. Hai să vedem despre ce este vorba. Ia uite. Da, e o femeie aici care schimbă multe. Poate să fie vorba și despre faptul că reușești să-ți revii, așa cum am spus, la energia ta feminină. Pentru că văd, uite, un mesaj pe care urmează să-l primești. Poate chiar să fie vorba despre o veste legată de o casă, o veste legată de ceva stabil, de o schimbare, văd aici. Uite, un noroc foarte mare pentru tine dacă ești o femeie. Poate să fie un noroc pentru două femei. Văd o femeie mai matură, o femeie mai tânără, una mai brunetă, una mai blondă. Dacă ești bărbat, văd aici o bucurie foarte mare legată de niște femei sau o bucurie mare legată de niște proiecte. Vei reuși să faci ca lucrurile să funcționeze. Da? Pentru că, uite, este nevoie să ai o discuție, este nevoie să găsești un echilibru. Da? Poate să fie vorba despre două persoane care nu se suportă sau două persoane care se dușmănesc și aici văd că lucrurile vor fi bune în final. Da? Pentru că, așa cum am spus, ceva se transformă, ceva se închide. Ceva se închide și este extrem de benefic. Uite, se închide o căutare. Da? Poate să fie și o transformare mare. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile. Uite, aici și coroana, deci e clar că ceva merge într-o direcție pozitivă. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la previziunile care mai sunt pe acest canal de YouTube, dar dacă dorești, aștept și la previziuni pe zodii, pe celălalt canal, ai un link în primul comentariu dacă ești interesat. Eu te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.